Bună seara! Ați închis? Nu e închis la magazin. Spuneți-mi, ce produse aveți? Laptopul și notițele. Elsa. Cu Elsa. Da, spuneți-mi, la ora asta, nu vine somnul? Costă 300. 300 costă. Uite, am bani, 500 îmi dați restul, poftim. Dar ție îți place să te joci de magazinul? Miru? S-a închis.